Știi care e treaba? Treaba e că dacă vrei în țara asta să se schimbe ceva, trebuie și tu să faci ceva. Trebuie și tu să te implici în viața comunității, în viața politică. Nu poți să spui că urăști politicienii, dar tu nu faci absolut nimic ca să-i tragi de mânecă. Poate nici nu te duci la vot. Eu mă duc la vot de când aveam 18 ani, dar acum îmi dau seama că e mult prea puțin. Trebuie tot timpul să ne spunem părerea. Trebuie tot timpul să încercăm să schimbăm când vedem că politicienii greșesc. Trebuie să încercăm să-i tragem de mânecă. Trebuie să încercăm noi, dacă putem, să candidăm pentru funcții politice. Nu vă mai feriți de politică, fraților. Dacă noi ne ferim de politică, o să candideze toți ăștia care au un interes, care vor să fure. Trebuie tu și cu mine să facem ceva. Trebuie să votăm. Să nu mai votăm tot pe ăștia. Hai să votăm alții. Hai să votăm candidați independenți. Hai să facem ceva. Au trecut 30 de ani de la Revoluție și ne conduc tot comuniștii. Nu v-ați mai săturat?